Scenariul bombă lansat de un fost judecător al Curții Constituționale, Klaus Iohannis, trebuie să se pronunțe în 20 de zile în privința revocării Laurei Codruța Kövesi. Potrivit lui Toni Greblă, solicitarea făcută de ministrul Justiției se înscrie în termenele pe care președintele le are, de exemplu pentru legile care sunt trimise spre promulgare de către Parlament. Ce privește propunerea de revocare, în textul de lege nu este un termen anume prevăzut. Termenul trebuie să fie cel prevăzut în doctrina CEDO și în legislația noastră, și anume un termen rezonabil care poate fi asimilat cu termenul de 20 de zile în care președintele se pronunță asupra unei situații mult mai complicate, un proiect de lege care poate să fie foarte important și deci are termen 20 de zile să se pronunțe.